Salutare la toți. Ciao, coi. Am venit cu runda Decisivă între mine și acest incult. O să-l fac praf ca de fiecare dată. După 2 secunde o să mor. Nu trag în tine. Că crezut că jucăm digăle. Dacă și știu unde ești. Carcă-te! Putu-ți glue-ul că s-a pus în spate. Și așa se face. Da, ți-ai dat medic. Te-ai apucat. Bă, te-a lăsat. Eu până m-am gândit să nu am medic, ai venit pe mine. Eu te-am lăsat. N-ai ce să zici. Ce mai lăsat? Să-ți dai med. 170 de meci, bă. Era să iei pe joc. Bine făceai. Eu primesc notificări de la Messenger pentru că eu sunt căutat. Fără clădiri sus. Ma, bă. Stai tras. Mamă! Eu eram cu pumnul în Cu mână. grenade? Fără grenade. Bine că au și curat. Nu mai pus și mă microfon că le spar urechile la așa. Trag în tine duel. N-ai ce-mi faci, 80 de glanță pe P90 și ceva. Da, du-te, lasă-mă. Jucăm pe 90 aici, să nu avem șanse. E corect așa. Și așa joc și eu cu glu. Cu ce? Cu glu, cu grenada. Nu joci cu grenade. Vrei să jucăm cu grenada? Nu, hai. Dar nu spam. Jucai cu grenada? Dar nu spam. Am zis că jucăm cu grenada, fără casă sus. Păi fără casă. Cu ce să ți-o dau de la distanță? Nu știu. I-am dat grenade unul la altul și nici eu nu l-am ajuns. Ce? Pă. N-am apucat să pun glue-ul, că era setat pe grenadă. Băgam eu și pula. Mamă, ce loc am lăsat. Aie. Ce-am făcut? Nu plânge. Pe cine plânge? Nu plânge. Nu plânge. Nu. Dar mie mi-a plăcut. Celălalt era așa de handicapat. Hai pe mijloc. Eu și că pe mijloc mă duc. A, da, nu cu atâtea gluole, bă. Ce faci, încărare din gluole? Bă, ce raport. Și acum mai mers pe la spate, da. Ce pe la spate, mă? Că tot pe mijloc. Eu că de-a dat grenadă. Hai să fii chiar.
te ascult. Unde ești, mă? Nu da viață. Lăsă-mă în pacea Domnului. Să ne rugăm. Ale, mă. Ți-ai dat toate metri. Păi, DXM8. Fără spam, am spus. dar nu-i spun. Ba, e spam. Ai Sunt prea aruncat până multe. acum 4 grenade. Mamă, ce low îs. Dacă nu te-ai uitat la mine în Nu, telefon. printre cutii am dat-o. Da, dar te-ai uitat la mine în Nu telefon. m-am uitat la tine în telefon, erai printre cutii, mă, că Domnule. te-am văzut. Du-te, mă, de aici. Da, eu dacă mă duc în casă, tu mă și vezi. Și ai că tu Eu te-am văzut între cutii, mă, dacă filmam era perfect. nu filmezi? Nu filmezi ce ai, De ce? pentru că tu postezi. Adică Păi dacă mă bați. tu postezi. Pe mijloc, nu? Da. Pe aici am mereu mă decât. Da, las-mă, mă, că tu joci părăitoare. Mi-au și eu Thompson. Să văd ce șansă mai. Ce ți-am zis? Da, după glu. N-ai fost. Vrei să o dăm așa? Adică, Pe arme cancer? da, n-am eu treabă. Joci cu ce vrei. Adică, pula mea. Lasă-mă ușor cu glolele. Poți să pun câte vrei. Mă, păi și spamul de grenade poți să dai Nu. câte vrei. Am de grenade, nu se pune. Mamă, sunt pro player pe grenade, pe glole. Nu te mai uita la mine în telefon, că ți-am văzut Nu fața mă cum uit, te-ai da. uitat. Ești prost la față. Hai că fără spam, da, ai țupat 3. Două am țipat. Țipă. Eu n-am treabă, că eu pot sta aici, că tu trebuie să vii pe mine. Păi unde scrie? Ha! Sus, are 42 de glonțe și damage de 20 pe 4. S-a zis, jucăm cancer, hai să facem. Toi ales vere. Mă, tu mie nu pasă. Hai, AVP. Mie nu mă, pe mine nu mă lasă să cumpere. Casca. Hai cu AVP-ul Ia AVP. partea asta. Care? Da. A, partea aia. Eu eram pe cealaltă, da. Mamă, cine a dat-o? Vezi de ce nu-mi place? Eu vin către tine, că mie nu pasă. Nu, cred că și eu vreau să fac. Câtă viață? Dacă ți-o spune, nu mai cred. Dar nici mai nu. 3 HP. Am intrat în setări din greșeală. I-am zis AVP, am zis hai. I-am dat un hit, după aia eu vin către tine.
E corect, bă. Încă-ți-aș gură. Hai, Uite, AVP. hai setări AVP, nu mă interesează. Păi cum tu joci păritoare. Nu am setări de păritoare pentru că nu există. Dar nu pasă. Am uitat să-mi cumpăr glue. Hai că-ți dau eu unul. Lasă că mi-am cumpărat. Shop-ul merge până la tine în bază. Eu îți dădem că avem 4. Unde e șerpul? Iar mai trebuie. Ce încerc, bă? Să-ți dau pun glue, mai știi? Iară ce scheme. Stai, îmi bag pula în ăla, în arma aia. Ți-a zis, vrei cancer? Am pe cancer. E așa handicapată, dar e bună, dar nu are așa de mare. Hai, decât acum aia. tu în casă sus, eu aici, AVP-uri. Nu. Dar nu am destule chestii. Bani pentru AVP? Armură. Nu, lasă-te. Păi tu ai armură. Păi, dacă mă mor ca tine. Păi, dar cum vine chestia asta? Adică, pula mea, am avut toate rundele bani, după aia mi-a dispărut. Nu, hai da. Fă, că nu e chiar așa. O, că am pus un glue din greșeală. Da, crezi că mă lasă să dau în tine? Da, bă, să stabilim o fereastră eu- la care ești. Eu stabil. Numai mijloc, da? Numai acolo pot. Am fost după fereastră, bă. S-a văzut capul, o să vezi pe filmare. Bravo, bă. Deci, cam atât cu acest episod. Eu am fost profesor, el a fost Esco Doar... și m-am salutat pe toți. Ceau, bă!